Bine ai venit la întâlnirea online. O să începem cu o întrebare așa de, să spunem, de încălzire, dar în acest timp o întrebare destul de importantă. Vorbim de bugetul pe 2015, este să zicem, una din temele arzătoare ale viitorului nu foarte îndepărtat. Și aș vrea să intru puțin în niște detalii. Vorbim aici de promisiuni electorale. Vorbim de Ponta, care cu o săptămână înainte de alegeri, la un moment dat, a promis multe alte promisiuni. Cel mai important din punctul meu de vedere ar fi acea mărire de 10% pentru profesori. Vorbim de reducerea TVA-ului la legume, fructe cu 9% și apoi ulterior ar fi urmat sau ar urma o reducere a TVA-ului la carne, la produse din carne, și majorarea salariului minim până la 1000 de RON, 1000 de lei. Pe de altă parte, Iohannis a marșat foarte mult pe ideea de alocare 6% din PIB-ul sănătății. Având în vedere că Ponta rămâne totuși premier în 2015, credem lucrul acesta, iar Iohannis a ajuns președinte, ar urma în mod normal ca aceste promisiuni electorale să fie duse la sfârșit, să ajungă să fie aprobate. Totuși e o presiune destul de mare pe bugetul României. Vorbim totuși de țara care are cea mai mică rată de colectare a taxelor și impozitelor. Cum va fi susținut bugetul pe 2015? Păi aș începe cu o remarcă. Promisiuni mari, buget mic. Asta în primul rând. Și cred că aici este o... Cu siguranță vom avea un buget care va fi făcut de actualul guvern. Ceea ce înseamnă că, cel puțin logic vorbind, promisiunile electorale ale lui Victor Ponta ar trebui să se regăsească cumva în acest buget. E important pentru el și pentru PSD să se întâmple acest lucru, pentru că altfel, dacă nu se va întâmpla acest lucru, vor primi critici masive din partea opoziției ACL, mă rog, acum PNL, marele PNL. Mi-e greu să știu, nu am văzut până acum un proiect de buget, cred că se lucrează la el și rămâne de văzut în continuare cam cum vor gândi cei de la guvernare redistribuirea acestor venituri și cum vor face posibile aceste promisiuni. Deci aș zice să așteptăm să vedem ce naște guvernul sub formă de draft, de buget, și apoi să analizăm cu atenție pe text efectiv. Din punctul meu de vedere, încă o dată, este foarte clar, dacă nu își va respecta promisiunile și nu se vor regăsi în buget aceste promisiuni, va avea mari probleme Victor Ponta, pentru că ridică mingea la fileu opoziției. Și mai departe, ce se poate întâmpla? Putem asista chiar la o presiune publică, în sensul în care Victor Ponta ar trebui să-și dea demisia împreună cu Tal? Sau nu se va ajunge chiar până acolo? Eu cred, cel puțin așa cum arată scena politică acum, că Victor Ponta va rămâne premier o perioadă de timp și ține de el modul în care își va construi sprijinul în alianța de guvernare actuală. Că va exista sau nu presiune publică sau presiune instituțională, să zicem, prin intermediul opoziției parlamentare, asta în continuare rămâne de văzut. Cu siguranță va exista o presiune asupra lui Victor Ponta și de aceea revin la ce am spus, haideți să vedem draftul de buget. Practic, în momentul în care Klaus Iohannis a câștigat cu 10 puncte, putem spune 10 puncte procentuale peste Victor Ponta și a ieșit președintele țării, vorbim de o surpriză enormă. Ca un tot unitar, surpriza a fost, pe lângă faptul că a recuperat cele 10% dintre primul tur și al doilea tur, a câștigat 10% peste și vorbim de 20% câștigate de Klaus Iohannis în interval de 2 săptămâni, putem spune. Știm foarte bine că a fost o mare problemă cu votul din diaspora. Da? Deci acolo chiar și
persoane importante din Europa, persoane politice din Europa chiar și-au manifestat dezaprobul și dezaprobarea tot ce s-a întâmplat în zonele importante cu români, în Paris, în Berlin și așa mai departe. Cum vezi acest lucru? Credeți că acolo s-a pierdut alegerile fix pe nedeschiderea între primul și al doilea tur a unor secții în plus de votare în afară de cele 294 sau măcar suplimentarea cabinelor de vot și a personalului? Cred că alegerile se pierd sau se câștigă în funcție de un cumul de factori. De data aceasta, votul din diaspora ca temă politică a campaniei electorale, în special în turul 2, a fost un factor cheie, foarte important. Într-adevăr, Victor Ponta și echipa sa de campanie, dar și instituțiile pe care le coordona în calitate de prim-ministru, au greșit cu privire la modul în care au organizat alegerile. Pentru mine, și am spus asta de mai multe ori, și o voi repeta de câte ori este necesar, modul în care s-au organizat alegerile prezidențiale în străinătate a fost o rușine. Exista posibilitatea prin legislație, înainte de începerea alegerilor, ca Ministerul Afacerilor Externe, primind opțiunile de la ambasadori, să mărească numărul de secții, lucru pe care nu l-au făcut. Iar în turul 2 există legislație care permite înființarea acestor secții de votare, numai că nimeni nu și-a asumat această răspundere de a înființa noi secții de votare. Fie BEC putea să dea o hotărâre cu efecte juridice prin care să interpreteze legea de o manieră general obligatorie pentru celelalte instituții, fie guvernul putea să adopte o ordonanță de urgență. Nimeni nu a făcut această nimeni nu a luat aceste măsuri și ca atare s-a creat un val de nemulțumire foarte puternic împotriva celui care conduce, adică Victor Ponta, văzut ca responsabil pentru această blocare a votului românilor din străinătate, lucru care a condus la această surpriză a unei prezențe la vot mari în turul 2. Victor Ponta a pierdut pentru că oamenii care au venit în plus la vot în turul 2, preponderent au votat împotriva sa, pro-Iohannis. Și aici cred că ar trebui să analizele acum se fac și în interiorul partidelor, dar ar trebui să ne gândim foarte bine în ce măsură votul acesta a fost datorat campaniei lui Iohannis sau greșelilor lui Victor Ponta din campanie. Eu bănuiesc că mai mult a doua chestiune a contat și anume că Victor Ponta a greșit în organizarea alegerilor din străinătate. Și motivul pentru care Ministerul Afacerilor Externe sau BEC-ul nu au luat o decizie în acest sens în a deschide noi secții de votare, care crezi că a fost? Din punctul meu de vedere, o frică. Eu am o teorie și anume că, în realitate, în turul 2, niciuna dintre părți nu a dorit mărirea secțiilor de votare. Pentru că, pe de-o parte, și ACL-ului a convenit să existe acest subiect pe tapet pe care să îl utilizeze împotriva lui Victor Ponta și, pe de altă parte, și Victor Ponta a jucat în zona safe, cum se spune, a vrut să fie sigur că totuși cetățenii din străinătate, știind că vor vota împotriva lui, pe acești cetățeni să-i controleze cumva în numărul lor. Și atunci a fost o acceptare, ca să spun așa, tacită a acestei chestiuni. Din păcate, zic eu, până la urmă toți au dreptul la vot, iar instituțiile sunt obligate să asigure instrumentele astfel încât votul să fie exprimat. De acum înainte nu se mai poate așa. Deci românii din străinătate sunt și români, cetățeni cu drept de vot și instituțiile trebuie să le protejeze, să le garanteze acest drept. Te-aș întreba acum, pentru că este strict legat de problema cu diaspora, vorbim de acel așa numit partid Facebook. Da? Deci dacă la alegerile precedente prezidențiale vorbeam de undeva la 60.000 de utilizatori în România de Facebook, iată, așadar, în 2014 vorbim de aproape 6,5-6,6 milioane de utilizatori de Facebook cu drept de vot.
a contat foarte mult din punctul meu de vedere mesajele venite din diaspora, toate acele filmulețe, poze, cozile interminabile, impactul emoțional și riciul avut de acele mesaje a fost enorm în România. Nu s-a mai întâmplat niciodată de când există Facebook în România, nu s-a mai întâmplat să existe un așa engagement din partea utilizatorilor. Crezi că aici putem spune de fapt că Facebook sau social media în general a avut un aport mai important decât mass media clasică în a decide un câștigător sau a decide învinsul? La fel și aici, cred că răspunsul la întrebarea aceasta trebuie nuanțat un pic. În ce sens? În campanie contează toate mijloacele de comunicare pe care le ai la dispoziție. Și într-adevăr, în anul acesta, social media a contat foarte mult. Dar în ce fel a contat? A contat ca un instrument, că până la urmă rămâne un instrument, un instrument de diseminare a informațiilor, alternativ la media tradițională, care este și ea împărțită în funcție de anumite interese politice. Din fericire, să spunem, Facebook reprezintă în acest moment un element de exprimare liberă a unor informații și fiecare poate să intre să posteze, deci este necontrolabil deocamdată. Totuși, el rămâne un instrument. Ce a contat cu adevărat au fost niște decizii greșite care au condus la o realitate, cum a fost cea faptului că oamenii din străinătate n-au putut vota. Și atunci acest lucru s-a diseminat foarte rapid și incontrolabil de către oamenii de campanie în social media. Și apoi să fim serioși, oamenii din străinătate nu sunt, românii din străinătate nu sunt acolo de capul lor, au și ei părinți, copii în România și există un contact direct între cetățenii români din străinătate și cei care au rămas în țară și acest lucru se realizează foarte mult prin intermediul acestor mijloace de comunicare. Deci a contat foarte mult, însă ca un instrument de diseminare a informațiilor alternativ la media tradițională. Cu alte cuvinte, să înțeleg că Facebook-ul practic este un instrument valabil atât timp cât trebuie să ai grijă de anumite variabile care pot intervine în acest proces. Am vorbit sau toată lumea știe de acea bulă în care, de exemplu, în primul tur, multă lume s-a trezit în situația în care, pe cum, că am prieteni care toți au votat cu un anumit candidat. Cu toate astea, uite, a luat un 3%, un 4%, totuși vorbim de 1,8 milioane de utilizatori de internet în România. Repet, 6,6 milioane de utilizatori de Facebook. Tu, uitându-te în pagina, în prietenii tăi, în postările prietenilor tăi, tu ai zice că un anumit candidat ar fi trebuit să câștige alegerile. Deci, practic, acea bulă de care vorbim, este totuși un univers virtual și o bulă virtuală, nu îți dă neapărat realitatea. Cu toate astea, cum am momentul de față, între primul și al doilea tur, s-a văzut clar că tot ce a însemnat postări, tot ce a însemnat, majoritatea, sincer, erau pro-Iohannis, sau mai bine spus, anti-Ponta. Și a contat enorm din punctul meu de vedere. Acum aș întoarce puțin la problema cu acele liste suplimentare. Bun, nu putem afirma cu tărie că toți cei care au votat pe liste suplimentare au votat, să spunem, în urma unei, nu știu cum să-i spun, să spunem... N-a fost o fraudă. Nu avem dovezi clare că corect. A fost o fraudă. Dar în același timp vorbim de zone în care, în mod normal, nu aveau ce căuta turiști. Studenți nu există în acele zone, încât să spunem, nu este cumva justificabil, logic nu putem să justificăm creșterea bruscă a unui număr de votanți, da? Deci vorbim de dublări ale populației din zona respectivă aproape. Da, ce să spun aici, mă zbat între două dimensiuni, cea a consultantului politic și a juristului, că la bază sunt jurist. În absența unor dovezi tangibile foarte clare cu privire la fraudarea votului în acele localități unde, știu, avem prezență 200% sau 250%, nu mă pot pronunța. Pur și simplu au fost oameni la vot, au votat. Dacă există dovezi în acest sens, să le vedem și instituțiile abilitate să-și facă treaba. Știu, procurorii și așa mai departe, instanțele mai departe.
Însă ce aș vrea să spun este că aceste liste electorale, ele au fost, a fost posibil votul pe liste electorale din simplu motiv că legislația a permis acest lucru. Și întrebarea mea de altfel este în ce măsură sau de ce legislația a permis în țară votul pe liste suplimentare, iar în străinătate a existat o blocare a votului. Pur și simplu acest lucru poate naște anumite percepții și suspiciuni cu privire la modul în care a înțeles actualul guvern să organizeze alegerile. Dar încă o dată, în lipsa unor dovezi clare că acolo a fost fraudat votul pe aceste liste suplimentare, nu putem decât să avem percepții, iar percepțiile pot crea și monștri uneori, adică să fim atenți cum le folosim. Ar putea fi o soluție votul prin corespondență? În mod sigur ar putea fi o soluție, dar și aici el este o soluție numai în măsura în care legiuitorul, și anume parlamentarii și o majoritate parlamentară, adoptă o modificare a legii electorale. Însă nu este chiar atât de simplu pe cât pare, pentru că trebuie să avem și niște elemente de siguranță a acestui vot prin corespondență. Și cred că este nevoie de o echipă mai extinsă care să judece cu privire la oportunitatea și modul în care se poate în mod efectiv face, realiza acest vot prin corespondență. Și ar trebui să vedem în Parlament deja o organizare a unei comisii, să spunem, mai extinse, care să judece cu privire la acest lucru. Dar da, este o soluție, numai că trebuie să fim atenți cum se realizează, că nu orice soluție anunțată, când este pusă în practică, este și bună. Și atunci trebuie mai multă atenție și e nevoie de niște specialiști, nu numai în știința politică, ci și în chestiuni foarte concrete, de natură, știu eu, tehnică. Cum se trimite votul acela, cum se face, care sunt elementele de siguranță și așa mai departe. Te-aș întreba, pe ansamblu, unde a greșit Victor Ponta? Unde a greșit staful de campanie Victor Ponta? În mod surprinzător, cred că încep puțin mai pe departe. Nici ACL-ul, nici PSD-ul nu cred că au realizat foarte clar importanța acestui vot din străinătate. Dacă ar fi după mine să trag așa o concluzie, a greșit în organizarea modului, în organizarea alegerilor în străinătate. N-au simțit impactul pe care blocarea unui drept al cetățenilor din străinătate l-a avut atât în rândul lor acolo, cât și în țară. Deci acolo a greșit. În mod de altfel evident, ce sume. Acum aș trece puțin să am vorbit totuși de trecut, acum hai să vorbim de viitor. Ce impact are alegerea în funcție de președinte a lui Klaus Iohannis? Ce impact are mai ales în România, dar foarte important în relațiile externe. Aici vorbim de Germania, de apropiere. Știm cu toții că înainte de alegeri se spunea că Victor Ponta are cumva afinități pe partea rusească via China, iar Iohannis în momentul de față ar o deschide foarte mare către Germania în primul rând și apoi automat către celelalte țări occidentale. Știm foarte bine sprijinul de pe față pe care l-a acordat Angela Merkel și înainte de alegeri în turul 2, cât și ulterior alegerilor. Ce impact crezi că are în momentul de față o astfel de alegere pe plan extern, dar și intern? Eu cred că, cel puțin cu privire la relațiile pe care le avem cu partenerii noștri strategici, care sunt și state în principal democratice sau cu democrație consolidată, alegerea lui Klaus Iohannis reprezintă un moment simbolic foarte important, care arată cumva că societatea românească a atins o anumită maturitate democratică, în sensul în care poate produce surprize, dar nu neapărat surprize negative. Și atunci chestiunea aceasta privită în
dimensiunea ei simbolică, dacă vrei, contează foarte mult în relațiile care se vor construi de acum înainte. În ceea ce privește totuși dimensiunile astea de negociere în politica externă, est-vest, pro-Rusia, pro-Germania, pro-China, cred că discuția e mult mai complexă decât pare și sunt elemente care scapă la o analiză așa superficială. Totuși nu uităm că și Germania are legături foarte strânse cu Rusia, adică asta nu înseamnă în mod automat că relația dintre Klaus Iohannis și Angela Merkel este neapărat o relație pro-Europa în totalitate. Nu putem ști, există o politică externă cu multe nuanțe și cu multe elemente care scapă încă o dată analizei astea superficiale. Însă, dacă privim exclusiv din perspectiva unui vot simbolic, a unei euforii democratice, rezultate de altfel din faptul că multe milioane de oameni au participat la vot, cred că alegerea lui Klaus Iohannis reprezintă un element important în modul în care se vor construi relațiile diplomatice ale României cu spațiul european. Asta pot să cred. Cu toate astea, sunt voci care spun că în momentul de față Iohannis nu are experiența necesară în a sta la masa celor puternici, să spunem așa. Crezi că acest lucru este o chestiune de timp sau va avea capacitatea să se reinventeze, să spunem așa, încât să poate să-și impună stilul lui, care de altfel este un stil unic, putem spune, în România, după 90. Este totuși, din ce am văzut eu, un președinte puțin atipic, sau să anunță a fi un președinte puțin atipic, scump la vorbă, vorbește clar și concis și nu intră în polemici foarte ușor. Da, eu aici cred că această temă că este lipsit de experiență este și o chestiune care a venit din criticile din timpul campaniei, din partea opozanților săi. Sigur, ce puteai să spui? Spui că nu este pregătit pentru că a fost primarul unui oraș mic și nu are cunoștințe despre politica mare. Eu cred că aici lucrurile nu merg așa, să fiu sincer. În momentul în care reușești să aduni peste 6 milioane de voturi pentru tine, sigur, dintr-un anumit context de campanie, în acel moment cred că ești capabil să stai la masă cu orice alt lider al lumii și dacă stilul acesta oarecum mai decent, mai liniștit de a face politică îl păstrează, dacă păstrează acest stil, cred că are șanse să negocieze foarte bine și cu ceilalți parteneri externi. Din punctul meu de vedere, am mai zis odată, să știți că milioane de oameni consideră în România că trebuie ca politician să fii mai agresiv, să fii mai șmecheros, să ai tot timpul cuvintele la tine, tot așa cum milioane de alți oameni consideră că e mai bine ca în politică să nu existe gălăgie atât de multă, oamenii să fie mai decenți în exprimare și să facă lucruri în loc să stea toată ziua să vorbească. Deci aici e cu dus și întors cumva, iar eu cred că acest spirit sau stil pe care îl are noul președinte s-ar putea să fie mai folositor României pe termen lung decât un stil din ăsta bătăios și arțăgos. Vorbind acum de cele 6 milioane de voturi, 6 milioane, aproape 6 milioane 600 de voturi, 6 milioane 600 de voturi luate de Iohannis, în același timp nu pune o presiune fantastică pe Iohannis într-un viitor nu foarte îndepărtat, pentru că ne putem gândi că se poate întâmpla la un moment dat ca anumite decizii să ne mulțumească o parte a populației sau să nu fie ceea ce s-a așteptat și atunci bănuiesc că toate acele voturi luate de la persoane care erau indecise sau au votat anti-Ponta, deci nu pro-Iohannis, s-ar putea ca acele persoane să iasă totuși în stradă. Există acest risc? Există riscul ca chiar opoziția să marșeze în ideea asta și să propună la un moment dat, nu știu, în 2016, 2015, 2016 să facă un referendum pentru demitere chiar? Opoziția actuală este pro-prezidențială. Puterea de guvernământ, scuze. Ok. Să o luăm tot așa un pic mai pe departe ca să găsim un răspuns mai adecvat întrebărilor.
Eu cred că, într-adevăr, există o presiune foarte mare pe Klaus Iohannis în acest moment, dar pare genul de om care știe să atenueze presiunile care vin peste el. Însă, din euforie se naște multă bucurie, dar tot din euforie se pot naște și mari dezamăgiri. Cred că contează foarte mult cum se va defini Klaus Iohannis în această perioadă, pentru că de modul în care se definește el acum va ține și modul în care se va construi politica și strategiile de acum înainte. Dacă reușește să păstreze încrederea acestor oameni prin stilul pe care l-a avut până acum, este foarte greu pentru o putere, oricare ar fi ea, să meargă pe suspendarea președintelui și mai apoi pe referendum de demitere. Important este pentru un președinte în acest moment și în contextul unei legislații cu privire la referendum pe care o știm modificată, important pentru președinte este să păstreze încrederea cetățenilor și eu cred că de data asta Klaus Iohannis va fi mai atent la ce vor spune cetățenii decât la presiunile care vin din propriul partid sau din partea puterii actuale. Și dacă reușește să facă acest lucru, poate rămâne într-o zonă de manifestare a... poate rămâne personajul care vorbește în numele românilor. Și dacă face acest lucru și beneficiază de încrederea lor, verificabilă, știu, prin sondaje sau prin alte modalități, cred că va putea el să schimbe ceva și nu alții să-l schimbe pe el. Și ca o întrebare... E greu, nu e ușor. Evident. Ca o întrebare, să spunem așa, de final, ce crezi că se va întâmpla pe scena politică în 2015? Mă refer aici evenimente majore care vor schimba poate cursul României. Într-o primă fază, cred că va exista o remaniere guvernamentală și acest lucru sunt convins că nici măcar cei de la PSD în acest moment nu știu cum va arăta în mod exact. Totodată va exista o creștere a presiunii din partea opoziției asupra puterii și în același timp, în mod probabil, va exista și o tentativă, cel puțin una, a opoziției de a da jos acest guvern. Însă nu mi este clar deocamdată, cred că nimănui nu este clar dacă va avea și succes. Depinde acum foarte mult și de Victor Ponta cum va reuși să-și negocieze poziția în partid, ținând cont de faptul că el este încă premier și dacă cumva își dă demisia el din funcția de premier, va fi nevoie de o nouă majoritate sau în Parlament vor exista discuții despre o nouă majoritate parlamentară și să nu uităm că noul președinte va fi cel care va desemna un nou premier. Deci Victor Ponta are argumentul în acest moment în interiorul partidului că el este premier și că dacă vreți să păstrați guvernarea, sprijiniți-mă pe mine și mergem înainte așa.